De reacție. Am vrut să filmez un episod de Minecraft de mod showcase, dar al dracu Mobizen m-a scos fix când trebuia să intru și după ce am filmat atât de mult, după ce am vrut să închid filmarea, fix în secunda aia s-a închis. Asta e normal. Vă rog frumos, recomandați și mie o aplicație ca să fac să pot să fac și o filmări cum trebuie, să nu mă scoată Mobizenul ăsta nerocit. Și apropo, cred că ați auzit în știrile la ora 25, care am făcut eu. Sper să nu credeți că numele meu e Ion Pelican. Numele e Max. Max. Ce voce de copil cu peste porcina am. Stai. Aici, Coco. Ce am făcut? Așa. Ce la dracu reclamă. Niciodată nu s-a merit premium. De ce ești posomorât? Când mă vezi te uiți urât. Secundă, stați o secundă. Ți-e calculator vechi. De ce ești posomorât? Uite ce mers de Mario are Pain. Când mă vezi te uiți urât, îți bagi unghia în gât. Dinul s-a încoborât, aseară m-am omorât. N-am timp de pășeară. Apropo, cine a văzut de Eurovision zice că de ce țipă în 5 Gang cum e și ele acum. Băi, e o melodie, nu e o mormântare. Eurovision. Al dracu Rovion lua lar. Că mânca la Teranodonii de avion nenorocit. Bă, aterizarea în vulcan. Și apropo de mod showcase de asta cu Minecraft-ul, cred că o să fac o filmare mâine de mod showcase. Nu știu, a fost pomenit că am filmat o grămadă de episoade astăzi și hai să începem, gata, hai, lasă-mă. Făjeară, ce am eu în cap nu se învață la școală. Niciun dosar, dar ești un pic pe nară. Mulți zice că a zis penară. Bă, dacă te uiți la șele de mult timp, știi că el e, nu știu, râit și tu înțelegi că e penală. Puf, îți urez o seară. Da, eu sunt ăla. Sherry controlează zona. Boară pe mine, zici că sunt corona. Vrei să mă spargeți, doar eu am parola. Copiii mei, eu sunt bona. Aia curcare că s-a făcut ora. Sunt originalul, voi sunteți doar clona. Timpul meu... Uite, asta e un easter egg. Asta e un foarte mare easter egg. De că Shelly și cu Mădălina a făcut o farsă lui Gami cu omul ăla care, tatăl lui copilul ăla care era să-l bată Gami. A scos cuțit, nu dracu să iei, în fine. Și mă refer, era faina că aici era Gami, o să fie Mădălina. Doamne, urâtă e asta. Asta am băcat în alb de aici, ca să vede ce mai bine. În apropiere. O, sună bine. Bă, ce bine sună. Ia, nu pot zic de partea, nu? În spate te-am și față. Mi-e dor să-mi iau o vacanță. Nu e nicio aroganță, dar știi că am prea multe prestanță. Tic-tac, tac, tiki-tac, bum, bum, bam. Asta sună bine. Tic-tac, tic-tac, bum, bum, bam, bam. E și ușor de ținut minte. Nu-mi par sosul cu nimeni, vrei ceva, n-am. Mă simt ca în GTA, da, am dat un tun, m-am scos. Bă, parcă este piesele astea așa, nu știu, la 5 Gang, de fapt să și relaxate, sunt și șmecheri, ideea ar fi. Genul de melodii pentru copii. Viața e drăguță, bucurați-vă, nu înjurați, fiți drăguți. Genul de melodii. Du-te dracu, băgă. Și așa, sunt împărțite. Cade jos, să-și deau, acum o dau la întors. În contul am valute, norocul scris în frunte. Haterii să discute, fratele fostul rupe. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco.
E ceva foarte fain la chestia asta. Mădălin zice aici, eu nu fac lei, eu fac coco. Ca să înțeleagă refrenul lui Shelly. Dacă sunt unii care nu înțeleg, dacă e ceva, cântă ceva foarte rapid. Nu înțelegeți. Eu fac coco, anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco. Coco, faci eu fac coco, faci eu fac. Băi, quick, de alt F4. Ce fain nervează. Faci eu fac coco. Care mă strici, mă? Mă mișc, nuți, produc. Uitați-l pe Donald Trump. Donald Trump de milioane de ori mai fain și mai șmecher. Bănuți, mă vezi, saluți. Știu că pe ascuns mă asculti. Plângând. Noroc, strănuți, intru în ei sunt toți pierduți. Când gamii le dă sim, se fac nevăzuți. Nu se haiază. Că fac ce vreau îmi permit. Normal, gamii e pimp. Tu ești un simp. Încă n-ai plecat, gamii a ajuns la timp. Despre mine mănânci. Cred că vă puteți da seama. Ce mănâncă lumea cel mai des despre alții? Bun apetit. Spuneți în comentarii. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco. Nu sună bine. Faci eu fac coco, coco. Faci eu fac coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco. O fac constant, flow avansat, pe pling am intrat și am rupt imediat. Banii pe carte, am Sună știut bine. din start. Din ziua întâi am spart, de cum am intrat, i-am pus la tocate. Cum a văzut, deja m-a studiat, sunt de invidiat. Ia unii cat, nu dai cu ai making-ul, e blindat. Vă pup, coco, faci eu Atunci e foarte fain. Zice și vă pup, adică cam asta ar fi, asta e toată melodia. Asta. faci eu fac coco, faci eu fac coco. Coco. Cam asta a fost melodia, sper că v-a plăcut. Dați dracu acolo, nu plecați. Trebuie să mai dăm o dată. Quick. Da, alte F4. De ce ești poți să omori? Na, îți vede așa ca calculatorul, dar ce dracu faci? Primul, cred că aș face 100.000 de screenshot-uri la chestia asta. Și aș pune pe Instagram și pe YouTube. Te uiți urât, îți bagi unghia în gât. Din urât s-am coborât, aseară m-am omorât. N-am timp de păjară, făjară. Ce am eu în cap nu se învață la școală. Niciun dos. Mi-a căzut sula atașabilă. Da, ești Dacă un te pic pe uiți. nară. Te pup, îți O tai urez la o montaj seară. jos. Da, eu sunt ăla. Sherry controlează zona. Hot Boră pe mine, girl. zici că sunt corona. Vreți să mă Descris faceți, asta. doar eu am parola. Copiii mei, eu sunt bona. Aia culcare că s-a făcut ora. Sunt originalul, voi sunteți doar crona. Timpul meu scump, Rolex Daytona. Nu am somn, am filme. Fata asta în alb e urâtă cu spume. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Faci eu fac coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco. Coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco, faci eu fac coco. Dați-vă că vine pe ei, în spate dăm și față. Gata, ce Să-mi iau scântoi. vacanță. Nu e nicio Apropo, aroganță, dar de reacție. La vechiul clip de reacție, când am reacționat la Abi Fit Dorian Popa, mi-a dat copyright. Ai dracu, dragi la YouTube, la iarăși, mai zic că... Bă, dar ce ziceți? De acum vreți să... Gen să fiu ca Codrin, gen să fac... Să înjur și chestii de astea. Că pot, nu mă deranjează. În comentarii. multă prestanță. Tic-tac, tac, tic-tac, Dați un like dacă credeți că la YouTube sunt niște scârbe ordinare de oameni. bum, bum, bam, bam. Nu-mi par sosul cu nimeni, vrei ceva, n-am. Mă simt ca în GTA, da. GTA 5? Tutun m-a scos, pe cad de jos să șteargă steau. Stai! Nu-mi par sosul cu nimeni, vrei ceva, n-am. Mă simt ca în GTA.
Nu-ni? GTA 5? Am dat un tun, m-am scos pe grade jos să-și teau. Bă, să zic o glumă cu tun. Cum se numește un host care fură tunuri? Furtun. Acum o dau la întors. În Câți contul bani am are valute. Norocul scris în frunte. Haterii să discute. Fratele fostul rupe. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii fi la mine pronto. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Coco. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Faci eu fac coco. Care mă strici, mă? Mă mișc, finuț, produc, bănuț. Mă vezi, saluți, știu că Bă, stai că scrie ceva pe ochelari. Gan, parcă scrie ceva pe... Uite. Scrie R, nu știu ce scrie. Dar scrieți în comentarii, vă rog frumos. bănuț, mă vezi, saluți. Știu că pe ascuns mă asculti. Noroc, strănuți, intru în ei sunt toți pierduți. Când gamii Văd și un strănu mic în spate. se fac nevăzuți. Că fac ce vreau, îmi permit. Gami e pimp, tu ești un simp. Încă n-ai plecat, Gami a ajuns la timp. Despre mine mănânci, bon apetit. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta Hai bă, că m-am strâns. Nu refren. Flow avansat, în prin gam intră și am rupt imediat. Banii pe carte, am știut din start. Din ziua întâi am spart. Cum am intrat, i-am pus la tocate. Cum a văzut, deja m-a studiat. Sunt de invidiat, Pune ea uite unii singurii care au făcut melodia blindat. Cam asta a fost și episodul nostru. Sper că v-a plăcut. Dați un like, dați un subscribe, dați un share dacă aveți prieteni, dacă aia nu e obligatoriu. Și vă rog frumos, recomandați-mi o aplicație mai bună decât Mobizen, vă rog frumos. Și dacă dă asta, copyright YouTube-ul, le-a dracu. Fac un videoclip fac un videoclip de o oră în care nu mai înjur YouTube-ul, dacă se întâmplă asta iar. Sper să nu se întâmple. Dați un pumn butonului de like, ziceți în ce mai vreți să mai joc, pot să joc și jocuri de groază, de slab de inimă, să poate să rămână canalul gol. Orice joc vreți, dar pe telefon. Și sper că v-a plăcut, în fine, de like am zis, de subscribe am zis. Dacă vreți să mai fac o reacție, îmi ziceți. Dacă vreți, s-ar putea mâine să fac un Q&A, dacă vreți. Dacă vreți voi. Deci, asta a fost episodul. Hai, pa! Nu, dar cum să oprești asta? Oprește-te, drac!